Imperiul Rus, moștenitorul Mongoliei lui Genghis Khan. În materialul de astăzi, facem o scurtă analiză a modului de comportament al Rusiei de astăzi, care izvorăște din istoria tragică în care Hanul mongol, începând cu secolul al XII-lea, a dominat prin teroare Rusia umilind-o, dar și cum s-a prăbușit Imperiul Mongol și cum se va prăbuși probabil și Imperiul Rus. Doamnelor și domnilor, istoria nu este o succesiune întâmplătoare de evenimente, ci o țesătură densă de influențe, continuități și ecouri ale trecutului care răzbat în prezent. Un astfel de ecou, dureros de clar, este moștenirea pe care Imperiul Mongol, acea mașinărie de cucerire și dominație a stepelor eurasiatice, a lăsat-o asupra Rusiei. Timp de aproape 3 secole, Rusia a fost sub jugul Hoardei de Aur, o ramură a Imperiului Mongol. Țarii ruși, înainte de a deveni stăpâni, au fost supuși. Ei nu doar că plăteau tribut hanilor, dar mergeau în persoană la curțile acestora, umiliți, plecați, să le sărute cizmele și să primească un iar laic, adică permisiunea de a conduce. Aceasta nu era doar o dominație militară, ci o reeducare a mentalității. Rusia n-a ieșit din această experiență cu o identitate eliberată, ci cu una profund influențată, modelul autorității absolute, disprețul pentru viața individului, folosirea fricii ca instrument de guvernare, toate acestea au fost preluate de la cuceritori și internalizate. Și așa cum Hoarda de Aur a fost un imperiu al fricii, al tributului și al supunerii totale, tot așa s-a modelat, în timp, Imperiul Rus. Țarii au învățat că obediența se câștigă prin teroare, iar loialitatea, prin distrugerea alternativelor. După căderea Hoardei, Rusia nu s-a eliberat, ci a înlocuit jugul mongol cu unul propriu, dar trasat după aceleași linii, centralizare extremă, expansionism agresiv și represiune internă. Mai mult, în secolul 21, regimul lui Vladimir Putin nu este o întoarcere la vremurile sovietice, ci o reîncarnare a modelului mongol, un lider perceput ca semidivin, înconjurat de un cerc loial de boieri moderni, oligarhi, care prosperă doar atât timp cât jură fidelitate absolută. Rusia putinistă este o hoardă modernă, călare nu pe cai, ci pe gazoducte și dezinformare, purtând în loc de săbii, rachete hipersonice și război hibrid. Putin nu guvernează, el domnește. Ca hanul de altădată, el decide cine trăiește și cine moare politic. El pedepsește trădătorii, reali sau imaginari, cu otrăvuri sau îi lansează de la etajul 9. El cucerește teritorii și rescrie granițele cu dispreț pentru ordinea internațională, așa cum făceau mongolii în epoca lor. Dar imperiile nu sunt eterne. Să reflectăm asupra uneia dintre cele mai fascinante perioade din istoria omenirii, ascensiunea și căderea Imperiului Mongol. Acest imperiu, aflat la apogeul său sub conducerea lui Genghis Khan și succesorii săi, a fost unul dintre cele mai mari și mai formidabile imperii din lume. Imperiul Mongol a fost fondat de Genghis Khan la începutul secolului al XIII-lea. Cunoscut pentru strategia sa militară inovatoare și abilitatea de a uni triburile nomade ale Mongoliei, Genghis Khan a creat un imperiu care se întindea din Asia Centrală până în părți ale Europei și Asiei de Est. Forțele sale erau temute datorită tacticilor ingenioase și disciplinei riguroase. Cu toate acestea, odată cu moartea lui Genghis Khan, imperiul a început să se fragmenteze. Deși succesorii săi, cum ar fi Kubilai Khan, au reușit să extindă și să stabilizeze anumite regiuni, dificultățile nu au întârziat să apară. Iată câteva dintre motivele principale care au contribuit la prăbușirea Imperiului Mongol: fragmentarea politică. Imperiul a fost divizat între numeroși descendenți ai lui Genghis Khan. Fiecare voievod mongol dorea să-și extindă influența, ceea ce a dus la conflicte interne și slăbirea coeziunii politice a imperiului. Eșecuri administrative. Conducătorii mongoli au întâmpinat dificultăți în administrarea unui teritoriu atât de vast și divers. Lipsa unei birocrații eficace și dificultățile de comunicare între diferite părți ale imperiului au facilitat dezintegrarea sa. Răscoale locale. Datorită politicilor dure de guvernare și taxelor impuse, diverse popoare subjugate au început să se răscoale. Acest lucru a dus la destabilizarea unor regiuni cheie, făcându-le dificile de controlat. Presiuni externe, creșterea altor puteri regionale, precum dinastiile din China și statele musulmane, a pus presiune pe granițele Imperiului Mongol. În timp, aceste puteri au reușit să obțină victorii decisive împotriva mongolilor. Dezintegrarea economică. Diversele rute comerciale controlate de mongoli au fost amenințate de conflicte și instabilitate.
Pierderea acestor rute a afectat grav economia Imperiului, slăbindu-l și mai mult. În concluzie, prăbușirea Imperiului Mongol este un exemplu clasic de supra-solicitare geografică și instabilitate internă. Lecțiile învățate din această prăbușire rămân relevante și astăzi, oferind perspective valoroase asupra provocărilor conducerii unui imperiu, inclusiv al celui rus. Așa cum Imperiul Mongol s-a fragmentat sub greutatea propriei mărimi, a corupției interne și a lipsei unei administrații durabile, tot așa, și Imperiul Rus al lui Putin stă pe nisipuri mișcătoare. Războiul din Ucraina, care trebuia să fie o demonstrație de forță, a devenit o capcană istorică. În loc să-și reafirme dominația, Rusia s-a împotmolit într-un conflict de uzură care consumă vieți, resurse și, mai ales, legitimitate. Pe frontul economic, izolarea progresivă, sancțiunile internaționale, exodul capitalului și al inteligenței amenință însăși fibra statului rus. Și aici, istoria se poate repeta, căderea poate veni fie printr-o înfrângere militară clară în Ucraina, care să zdruncine mitul invincibilității, fie printr-un colaps economic lent, dar sigur, care să transforme statul într-un uriaș gol pe dinăuntru. Imperiul Rus a învățat bine lecțiile hanilor, frica e un instrument mai comod decât respectul, iar supunerea poate fi cerută, nu câștigată. Dar ceea ce nu a înțeles, nici în epoca țaristă, nici în epoca sovietică, nici acum, este că dominația bazată pe frică naște doar resentiment, rezistență și, inevitabil, prăbușire. În final, poate că adevăratul blestem al Rusiei nu este Occidentul, NATO sau democrația, ci reflexul său de a-și copia călăi și de a construi viitorul din cenușa propriilor închisori mentale. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.